Așadar, ultima etapă a Ligii Patra Hunedoara, sezonului 2017-2018, etapa cu numărul 30, aici, pe o vreme superbă, pe stadionul Minerul din Lupeni. Vom urmări în următoarele minute întâlnirea de fotbal dintre Hercules Lupeni și Victoria Călan, un meci care, cum spuneam, pune capăt acestui campionat. Și iată și echipele aliniate în partea stângă, în roșu, negru, cu culorile tradiționale ale acestei echipe, Victoria Călan, care oferă, conform tradiției, salutul gazdelor, evident, în albastru. O partidă ce va fi condusă la centru de experimentatul arbitru Mihai Roman din Deva. De fapt, toată brigada este din Deva. Bogdan Danciu și Tiberiu Haidu fiind cei doi tușieri, în timp ce observatorul partidei este tot de la Deva, secretarul Asociației Județene de Fotbal Hunedoara, domnul Sorin Ciotlăuș. O partidă care sperăm să fie într-un spirit de fair play, pentru că nu e așa, oricum urmează până în septembrie vacanța pentru toate echipele în Ligia 4. Se aleg terenurile celei doi capitani de echipă, Tiberiu Ionaș la oaspeți și jucătorul cu numărul 8 la echipa gazdă. Cristi Ciocârlan, cel care în etapa trecută nu a jucat la Lonea, acolo unde Inter Petrila a învins în acel meci cu scorul de 4-2, o partidă frumoasă săptămâna trecută, ceea ce evident ne-am dorit, așa cum spuneam în preambulul transmisiunii mele, să vedem și aici la Lupeni. Așadar, din clipă în clipă, arbitru Roman din Deva va da startul partidei. O partidă aflată astăzi la ediția cu numărul 12 dintre întâlnirile directe la Liga 4. De-a lungul anilor, Victoria Călan a fost o puternică echipă de Liga a 2-a și Liga 3-a. Acum iată că odată și cu prăbușirea economiei de la Călan s-a prăbușit și fotbalul la acest nivel. A început așa de jocul, suntem în secunda 5 a partidei. Am dat drumul la cronometru odată cu felul arbitrului, să sperăm deci că din acest punct de vedere ne vom putea ține, așa cum se spune, cât mai mult de timpul real, deși niciodată, evident, un cronometru nu seamănă ca timp cu cel al arbitrului. Deci, încă o dată, Daniel Roman și nu Mihai, cum l-am botezat greșit, m-am gândit la fotbalistul din Liga 1. Daniel Roman este arbitru care va conduce la centru acest joc. Un offside semnalizat acolo de tușierul Bogdan Danciu. Are moldovan se aflase în zona ofensivă. S-a scurs deja un minut de joc. Partida a început ceva mai târziu. Cei de la Victoria Călan au adus foaia de joc puțin mai târziu și meciul începe cu o întârziere de aproape 10 minute aici la Lupeni. Cizmașiu, Raul Cizmașiu, după părerea mea, a fost poate cel mai constant jucător al Lupeniului în acest campionat. Ciocârlan, o lansare bună spre Stoicoiu. Combinația acolo în careu, șut și gol. Iată primul gol al partidei. Păsărică, jucătorul cu numărul 9, în minutul 2 al partidei, înscrie din acțiune, nu știu, după felul cum a început jocul, întrebă și n-ar fi prima dată, o victorie la scor a echipei gazdă. Iată, la primul atac din minutul 2 este gol. Și fac și prezentarea echipelor. Victoria Călan, cea care a primit gol, Claudiu Fulea conduce de pe banca tehnică în această partidă echipa Simon, cu Robea Stănculea, Marinca, Tibi, Ionaș, Bogdan Muntean, Ciprian Roșca, Cic, Spătar, Toderaș și Coloniuș. De cealaltă parte, Dan Voicu aliniază 11-le, Nițu, Marius Pop, Ionaș Cizmașiu, Rere Moldovan, Stoicoiu, Păsărică, Șerban, Andrei Harangozo, Filip și Ciocârlan. Acestea sunt cele două garnituri care
Au început partida în urmă cu aproape 3 minute. Va repune din colțul careului mic. Cred că portarul Simon nu lasă pentru un coechipier la juniori. Hercules Dupene a învins cu 6-2 în deschiderea acestui joc, tot pe acest gazon, foarte bun terenul de joc astăzi aici la Lupeni. Din nou cei de la Lupeni încearcă un atac, desigur încurajați acum cu acest 1-0. Filip încearcă să rezolve de unul singur, tot Filip în combinații cu Stoicoiu, Cizmașiu. O absență în jocul de astăzi, nu joacă Ciorâia la această partidă. Este rezervă împreună cu portarul Zaharia și cu Tudorică. De partea cealaltă, oaspeții au o singură rezervă, e vorba despre Ioșca Tot, Iosif Tot. La un moment dat chiar se punea problema că echipa Victoria Călan nu ar ajunge la timp la Lupeni, dar până la urmă iată că s-au găsit 12 jucători care să se adune acolo la Călan și să ajungă până la urmă la stadionul din Lupeni. Rere Moldovan a încercat o schemă, cum se spune, dar nu a ieșit. Cic i-a de jucat acest balon. Acum la minge pe moment a fost Bogdan Muntean, încearcă o lansare către Ciprian Roșca, golgeterul echipei de la Călan. Ciprian Roșca pătrunde, însă rezolvă Stoicoiu. Păsărică acum cu Filip, preluare greșită însă lui Cosmin Marian Filip. Andrei Harangozu, de asemenea unul din cei mai buni jucători ai Lupenului în acest sezon. Ce bine aleargă acolo Rere Moldovan. Cei de la Călan au reușit să iese din zona lor, dar iată a fost un fault acolo. A fost un fault comis asupra lui Stoicoiu de către Marinca. Până la urmă s-a acordat evident o lovitură liberă de către arbitrul Devean Daniel Roman, centrarea lui Păsărică. Mingea iese însă din Marinca în corner. Nu, din Corobea a ieșit în corner și va executa Deiu Harangozu. De pe partea dreaptă din direcția de atac a Lupeniului. Bine a executat, scap pe lângă poartă. A lui Ionașcă. Minutul 7 al partidei, 1-0, Hercules Victoria Călan, început bun cu acel gol frumos din acțiune din minutul 2, reușit de Păsărică, produs al clubului Jiul Petroșani, doi foști jiuliști de la juniorii Jiului. Se află acum în teren la Lupeni, au jucat bine în acest campionat, Șerban și Păsărică. Iată un contraatac periculos al oaspeților. Ciprian Roșca a intrat într-o bună combinație cu Marinca, dar până la urmă apărarea de la Lupeni rezolvă această fază și resping cei de la Călan. Contraatac periculos și balonul ajunge în brațele portarului Simon. Călanul din nou pe atac.
Încearcă o deschidere, va ieși însă Nițu, n-a avut viteza necesară, stă în culea. Un jucător care a marcat și el multe goluri în ultimii ani pentru Călan. O contra acolo a lui Ciocârlan. Au repus repede cei de la Victoria Călan. Echipa își păstrează numele fostei întreprinderi metalurgice, întreprinderea Victoria. Spuneam un nume de referință în industria hunedoreană, însă, din păcate, ca și alte ramuri ale economiei din această zonă, a dispărut și ea încet, dar sigur, de pe harta de producție industrială a României. Călanul acum încearcă să scape de un nou pressing al celor de la Lupeni. Interesante aceste contraatacuri, stă în culea, pierde acolo pe moment lupta Stoicoiu, dar se rezolvă destul de periculos acest atac al Călanului. Iată că anticipam puțin cam repede o ploaie de goluri, n-a fost să fie. Stăculea. Și Daniel Roman fluieră un fault asupra acestui Stănculea. Cei de la Victoria Călan încearcă să caute o breșă, n-a ieșit din acest pressing făcut de Rere Moldovan, de Păsărică și de Filip. Deocamdată nu s-au prea descurcat și până la urmă cred că da, așa este. Portarul Simon rezolvă această fază, intervine, prinde și va degaja cu piciorul stâng dincolo de jumătatea de teren. Balonul ajunge în zona apărătorilor lupeneni. Păsărică, autorul golului, deschis acum de către un coleg, este într-o luptă directă cu Corobea. Să vedem dacă și între cei doi nu are cineva câștiga. Așa este, Păsărica a încercat să scoată cât a putut din această fază, avea deja un unghi închis, mai greu de crezut că ar fi putut rezolva, obține un out, mingea s-a lovit de Corobea și va repune Stoicoiu. Aleargă acolo Andrei Șerban. Balonul rămâne însă în posesia Lupenului. Pericol. Continuă Lupenul să atace. O fentă, două șut pe lângă poartă. Aproape 12 minute au trecut din repriza întâi, 1-0, Hercules Lupeni, Victoria Călan. Jocul s-a mai echilibrat, începuseră agresiv cei de la Lupeni, dar deocamdată rămâne scorul stabilit în minutul 2. Șut Ciocârlan în barajul Călanului. Acolo s-au grupat bine la apărare jucătorii Victoriei Călan. Cismașiu. Bine a gândit această minge Stoicoiu. Nu, Filip a fost, Stoicoiu a fost la preluare și vine Andrei Harangozov să execute încă o lovitură de cos.
în minutul 13 al partidei. Andrei Harangozo, golgeterul absolut al Lupenului, locul 2 clasamentul golgeterilor. Ionașcu. Alunecat. Andrei Harangozo. Din nou Victoria Călan încearcă să... A fost un fault al lui Păsărică. Sănculea scapă bine, dar mai rapid ca el, Ionaș se interpune acolo foarte bine și iese având o bună intervenție în favoarea echipei sale. Jocul s-a mutat în jumătatea de teren a formației Hercules Lupeni, echipa de la Călan a ieșit ceva mai curajos de câteva minute. Dar din nou Lupeni, să vedem dacă Filip... Da, foarte bine a procedat portarul Simon, a așteptat balon, a calculat bine traiectoria mingii, a prins și a degajat. Păsărica acum cu capul, cu Robea. Un fundaș central care joacă cu numărul 9, număr de atacant. Oricum, în ultimii 10 de ani nu se mai respectă aceste reguli, când se știa că portarul are 1, apoi fundașul dreapta 2, centralii 3 și 6, fundașul stânga 4, mijlocașii jucau cu numerele 5, 8, 10 și așa mai departe, 7, 9, 11 se juca în atac. Asta dacă vorbim de un sistem care se practică și acum destul de des, acel 1-4-3-3. Călanul din nou construiește, Stănculea este vizat, un cap al portarului Nițu și degajarea bună. Celor de la Lupeni, Rere Moldovan este acolo vârf împins. Din nou Victoria Călan la primire, au lăsat-o mai moale, că au ridicat puțin piciorul de pe accelerație, cei de la Lupeni, fapt ce permite Călanului să încerce câte o incursiune. Din nou Stănculea primește o minge gratuită, aș zice, multe pase greșite în urmă dau cei de la Lupeni, iată. Stoicoiu a încercat o combinație cu Păsărică și cu Ciocărlan, de jucată însă de apărarea lupeneană. Bine acolo a încercat Filip, dar și la fel de bine a respins Marinca. Stoicoiu. Ciocărlan, din nou Stoicoiu. A recentrat bine, stop bun al lui Andrei Harangozu, se încearcă să rezolve de unul singur. Și un corner, acum minge deviată din capul unui apărător de la Călan. Intrăm în minutul 18. Este foarte cald aici la Lupeni. Și lovitură de colț de pe partea stângă din direcția de atac al Baștilor,
Hercules Lupeni, o echipă care s-a lipit, să spun așa, în acest campionat de locul 5. Ea este campioana din 2016. Iată că anul acesta nu a mai reușit să termine nici măcar pe podium. Nu știm ce intenții au de la toamnă, cei de la Hercules, dar probabil că își vor dori din nou să intre în elita, să zic așa, de podium, de top a ligii a patra Hunedoara. Pe partea dreaptă, Călanul încearcă să inițieze o acțiune de atac. Bine lansat Remus Rere Moldovan. A venit și Șerban bine acolo, dar până la urmă out. Out pe care l-a executat Stoicoiu. Combină cu Ciocărlan. Păsărică. Andrei Harangozo. Filip. Și acțiune personală interesantă a lui Filip, dar a încetinit, după părerea mea, dându-i posibilitate portarului Simon să intervină și iată, în loc de 2-0, este tot 1-0. Fault asupra lui Corobea, dictează arbitrul Daniel Roman din Deva. Corectă decizia centralului. Stoicoiu, Ciocărlan, Filip, Ciocărlan. Combinația prinde Filip și de data asta ratează. În minutul 21, Hercules Lupeni, Victoria Călan, 1-0. Pentru gazde. Încearcă cei de la Călan acum să iese în atac. A fost un fault acolo al Lupenului și Victoria Călan beneficiază de o lovitură liberă. Când intrăm în 22 al partidei, scor 1-0 pentru gazde. Nu e așa murdar. Era alb. Din nou atac al echipei gazdă, încearcă să vedem dacă va reuși Ciocărlan. Șut în blocajul apărării de la Călan, se întoarce Harangozo, caută și el o breșe acolo, a încercat un artificiu, însă aglomerare de jucători de o parte și de alta și faza de atac este de jucată când intrăm în minutul 22 al jocului. Aici Hercules Lupeni, Victoria Călan, 1-0, Păsărică, gol, minutul 2. O frumoasă acțiune personală a formației îmbrăcate în albastru, echipa lui Dan Voicu, echipa gazdă. Este un out acolo în favoarea gazdelor. Cismașiu, după părerea mea, repet, cel mai constant jucător în acest campionat. Un real exemplu la 40 de ani. Și va fi Stoicoi, încearcă să repună șut, bară, și mingea trasă de Filip în bară. Iată că din nou cei de la Lupeni s-au instalat în zona de atac, șut, însă departe de adevăr. Simon va repune în
Vor repune cei de la Victoria Călan. Desigur, dacă am fi vorbit despre un meci de acum 40 de ani, 50, am fi vorbit despre o luptă a orgolilor la nivelul diviziei B, Minerul Lupeni, Victoria Călan, e bine, iată acum lucrurile stau cu totul altfel. Cele două echipe sunt două echipe de mijlocul clasamentului, acum pe final de campionat. Să vedem, va ezitare, Ciocărlan trage Filip, Păsăric, autorul golului, acum la balon, un dribling frumos, exact ca și faza primului gol, de data asta însă în blocajul lui Corobea. A venit acolo Cristi Ciocărlan, Stoicoiu centrează, bine centrează, dar Ionașcu ajunge. Frumoasă combinația celor de la Lupeni, însă s-a stins faza undeva la 16-17 metri de poartă. Încă Păsărică, Harangozo nu poate să ajungă la balon. Cu mult curaj, apărarea de la Călan, ținând cont că a început atât de ezitant jocul, privind și acel gol în minutul 2, am crezut că va fi o prăbușire totală, dar iată că intrăm în minutul 25 și mergem pe scorul stabilit în minutul 2. Iată că după vreme destul de îndelungată l-am lângă mine pe un mare susținător al fotbalului lupenean, implicat în viața socială a Lupeniului din diferite poziții. Acum am să spun doar atât, vine dinspre București, din zona fierbinte a Parlamentului, Cristi Răzmeliță. Îl salut din nou pe domnul fost primar, fost și actual altceva, da, la Parlament. E plină lumea. Da, hai să comentăm. Mulțumesc mult pentru implicare, da, și vă felicit. Profităm că este un moment de hidratare a echipei. Au trecut 25 de minute, este 1-0. Meci de vacanță, oarecum, pentru că cele două echipe nu au niciun fel de... Un meci, putem să spunem, fără miză. Este totuși îmbucurător faptul că acest meci are loc, pentru că știm cu toții, mai ales la nivelul acestor ligi, la final se mai întâmplă și ca unele echipe să nu se prezinte. Totuși astăzi avem... Că l-am ajuns târziu la meci, dar a ajuns. A ajuns și dânsii au luat un gol foarte repede. Pe mine mă bucură totuși că este un meci echilibrat, deși fără niciun fel de discuții, sufletul meu este alături de cei de la Hercules. Am observat foarte multe ocazii pe care Hercules le-a avut. Totuși, una peste alta, un meci bun, un meci frumos. Să ținem cont și de faptul că este o căldură înăbușitoare în momentul de față. Da, sunt 25 de grade la umbră. Da, și se joacă destul de greu, însă una peste alta, până la urmă, este foarte sportiv. Un eveniment, asta vreau să și spun acum, un eveniment sportiv, încă un eveniment din seria evenimentelor sportive, culturale, care are loc la Lupeni, și să știți, pe mine poate doar să mă bucure acest aspect. Da, cum ți se pare? Toți suntem la finaluri de tras de linie în sport, iată ne pregătim să... de campionatul mondial din Rusia, peste câteva zile s-a încheiat campionatul la nivelul ligii 1, încă nu, la retrogradare, mai sunt acolo mici semne de întrebare, dar cum ți se pare campioana din acest an, CFR Cluj? Eu cred că până la urmă, deși nu țin cu CFR-ul, trebuie să o spun, eu sunt... Nu trebuie să ținem, facem, dar, doar... Dar, făcând o analiză, cred că a fost cea mai constantă echipă totuși. A fost ferită de scandalurile care au fost la alte cluburi. Este clar că, deși, spre exemplu, FCSB-ul părea favorită la un moment dat... Dar acum, glumind, este list cu cei din Liga 4 sau ești FCSB-ist? Nici nu mai știu, nu mai este clar exact. Urmăresc, să știi, și meciurile celor din Liga 4 și a celor din Liga 1. Chiar duminică, dacă o să pot, voi fi prezent pe Arena Națională, la pentru că se joacă la nivelul Ligii. Mare meci, da, mare meci. Lume multă. Să știți, atmosfera foarte frumoasă. Am fost și la meciul tur dintre echipele din Liga 4. S-au bătut, s-au cotologit puțin acolo, spectatorii. Cum aș ști ce se întâmplă? Eu, fiind crescut pe stadion, am mai prins momente de genul ăsta, am mai prins evenimente nedorite, bineînțeles, dar una peste alta. Eu zic că la nivelul ligii întâi, corectă victoria celor de la CFR, au fost cei mai constanți feriți de scandal. Ce mă bucură pe mine, de exemplu, s-a încheiat o altă competiție, s-a încheiat Liga Campionilor și nu pot să nu scot în evidență. O să vreau să te întreb și asta. Fotbalul care se joacă acolo, inclusiv finala ligii, deși a fost marcată de niște greșeli ale portarului uneia dintre formații. Așa e în fotbal. Așa e în fotbal.
Și norocul nivel... face parte din competiție. Sigur, nivel deosebit. Sau ghinionul, de cealaltă parte. Exact, și când mă refer la, la nivel, spun și de fair play și de tot ceea ce se întâmplă de nivelul spectatorilor, al arenelor sportive. Dar în primul rând trebuie să ne gândim că Real Madrid totuși de 3 ani câștigă la rând, deci asta spune ceva. Da, deși foarte mare atenție nu reușește să se impună în Spania neapărat. Anul acesta. Da, da, da. A lăsat un plan secund, a văzut că a rămas în urmă, nu s-a mai conectat la competiția internă, preferând, și cred că Zidane bine a făcut, rămânând doar în dorința, nu se compară o Liga Campionilor cu faptul că ai pierdut un campionat în Spania. Da, da, de aceeași părere sunt și eu, echipe legendare, cât despre faptul că începe campionatul mondial de fotbal, ce pot să spun, un regal probabil va fi, nici nu contează echipele care joacă acolo, nu contează ai cine favorită? Va câștiga, nu, nu, ai nu. Favorită. Nu contează cine va câștiga, îmi doresc însă să se joace spectaculos. În Rusia nu vor fi temperaturile ridicate pe care le-am întâlnit la alte ediții care au avut loc în zone mai fierbinți, să zic, din punct de vedere al temperaturii. Spania, au condiții, Italia, Franța, da. Au condiții deosebite să joace acolo. Eu sper să văd regal fotbalistic și cred că este evenimentul major al anului din punct de vedere sportiv, fără niciun fel de... Categoric. Acum, făcând așa și un fel de glumă, mai întâi să urmăresc această fază, pare un pericol și este gol. Este 2-0. Să văd și eu minutul. Nici nu știu ce... Minutul 29 s-a marcat. Cred că Stoicoiu este autorul golului, minutul 29, deci 2-0. Conduce Hercule Supen. Iată că pe comentariu alături de Cristian Răzmeriț am prins și eu îi zic în continuare mare suporter al fotbalului luperean, indiferent de poziția sa social, politică, administrativă, etc. Da. Aș vrea să îți mai ridic la fileu un fel de și între glumă și între serios. Imediat cum și-a dat demisia Zinedine Zidane de la Real, a doua zi a fost demis premierul Rajoy al Spaniei. Sperăm să nu plece Dic atunci, să plece și premierul. Sau nu? Dan Petrescu, de fapt. Este... Dan Petrescu este bine la nivel de campion național, sigur. Dar e o chestie interesantă. Bine, sigur, nu are nimic una cu alta, pentru că Zidane... A plecat el, pe Rajoy am înțeles că l-au demis parlamentarii la 7-8 da, voturi. Da, vedeți că și Dan Petrescu l-au a plecat, prins... și Dan Petrescu a plecat de bunăvoie. Și a plecat, dar se bănuia. El, la el lucrurile erau așa, jumătate-jumătate. Să vedem cine va prelua Clujul. Există variante, nu? Iordănescu, Edi Iordănescu sau Marius Șumudică, nu, că am înțeles că ar fi semnat în Azerbaijan. Nu știm ce variante va fi. Vedeți și aici, spune multe despre nivelul fotbalului de la noi totuși. Dacă Șumudică a fost ofertat și am înțeles că a fost ofertat inclusiv de CFR Cluj, campioana României, da, pentru a veni să antreneze, repet, campioana României și a ales Azerbaijan, vă dați seama totuși încă nu suntem la un nivel la care să putem să ne luptăm. Am să te contrazic puțin, Zidane, marele Zidane a ales Qatar, se pare. Deci cam tot pe acolo. La urmă, urmă tot unde e bogăția. Am vrut să dacă spun, Zidane se duce în Qatar. Da, eu cred că Zidane a ales partea materială mai mult decât... Absolut, dar în Qatar, să fim serioși. Din, da, e adevărat că vor organiza campionatul mondial din 2020. Da. Știi ce se întâmplă? Fiecare dintre noi, cred că și dumneavoastră și eu, care suntem aici și comentăm împreună, mi-a dat această oportunitate și cei care ne ascultă, țin foarte mult și la partea materială, pentru că până la urmă fiecare absolut avem familii, fiecare avem nevoie de o siguranță și știți foarte bine, mai ales dumneavoastră, în lumea fotbalului astăzi poți să fii zeu și mâine să nu fii nimic. Și cred că e foarte important să ai și o parte financiară rezolvată și ce să, asta este realitatea până la urmă. Crezi că antrenorul nou, sunt vreo trei nume vehiculate, cel de la Tottenham, fostul jucător Guti, care ar putea veni la Real Madrid. Crezi că ar mai putea, vorba aia, să ție echipa acolo de 3 ani, să mai bată la asemenea nivel? Da, eu cred că echipele mari, cum este Real Madrid, cum este Barcelona, merg și dintr-o oarecare inerție și dintr-o valoare extraordinară a loturilor pe care le au. Și asta e mare adevăr, echipe, dacă ar fi să dăm exemplu Bayern München, care a fost la un nivel mai scăzut și în momentul în care a găsit un antrenor capabil să-i închege, a făcut performanțe mai ridicate decât numele efective. Jucătorilor, numele da. Numele jucătorilor. Cred că totuși vor găsi soluții să meargă mai departe. Nu cred niciodată și nu cred în persoane providențiale. Cred doar în persoane care își fac bine treaba la un moment dat. Real Madrid, dacă vorbim de Real Madrid, este o industrie.
O industrie nu, nu poate să stea în loc, indiferent despre ce persoană este vorba. Da. Deci eu sunt convins de treaba asta. Vedeți, de la Barcelona a plecat Neymar, pe cea mai mare sumă de transfer până în momentul de față. Eu zic că s-a văzut lipsa lui într-o oarecare măsură, dar clubul a mers și a obținut rezultate. Sigur că a obținut și cupa și da, a obținut rezultate în campionatul. În Europa au scârțit puțin, dar probabil că vor avea altă abordare începând cu sezonul din toamnă. Cum bine a spus dumneavoastră, probabil Real Madrid, dându-și seama de faptul că nu pot să câștige campionatul rămânând în urmă, s-au concentrat pe Liga Campionilor, și la Barcelona totuși trebuie să ținem cont de faptul că au fost eliminați printr-o mare surpriză de către o echipă italiană care a avut, cred că, cea mai bună seară din ultimii, nu știu, 10 ani, probabil, făcând un meci extraordinar de bun, AS Roma, scoțând Barcelona în momentul în care, cred că nici AS Roma nu spera nu că mai poate să categoric, facă acest lucru. Așa este. Da, deci fotbalul merge înainte cu sau fără unii, dar sigur, depinde în continuare și de competitivitate. Deocamdată Hercules Lupen văd că este mereu în careul celor de la Călan, este 2-0 din minutul 29. Am crezut că a strigat Dybala, antrenorul de aici. Da. Și este îmbucurător dacă mai discutăm și suntem la Lupen și eu cunosc bine fenomenul de la Petrila până la Hurricane, dar vă dați seama mai ales aici. Cluburile private care au în grijă echipe de copii și juniori sunt foarte dezvoltate la nivelul municipiului Lupen, sunt câteva cluburi și acest lucru, să știți, și pe mine și pe primarul Lucian Rezmeriță ne bucură foarte mult și facem tot ceea ce putem să sprijinim copiii, pentru că până la urmă sprijinind, mie îmi place să spun sportul de masă. Știu că se spunea pe vremea comunismului acest lucru și a fost blamat o perioadă, dar eu cred că sportul de masă poate să scoată un pic copiii de la calculatoare. Sportul de masă în sine nu a fost blamat, ci metodele, practic, de atunci. Că și asta e sport de masă, dacă ne gândim bine. Se întâmplă acum în fața noastră. La nivelul acestei ligi, și da, practic, fiecare dintre oamenii, dintre fotbaliști, lucrează undeva. Vin în weekend-uri, poate ca unul, două antrenamente pe săptămână. Exact, da. Apropo de fotbalul hunedoran, uite că mai servi la fileu altă. Anul acesta, campioană CS Hunedoara, crezi că va reuși să facă mai mult decât Hațevul, Lupeniu, Petrila, Universitatea, echipe care au jucat baraje în ultimii 4-5 ani și n-au reușit, ba chiar au ieșit așa, într-un mod, nu să zic rușinos, dar categoric. Au pierdut barajele, toate aceste echipe. Da, barajele ca barajele, dacă ne gândim la Hațec, ce echipă au avut și după barajul acela pierdut, pur și simplu echipa a fost la un pas să nu mai evolueze. Păi și acum a avut probleme, da. Ce să zic, știu că la Hunedoara există o mare ambiție, știu că există în momentul de față și discuții, inclusiv pentru a reface din temelii stadionul pe care l-au cei de acolo. Să știți, nu pot să-mi dau în momentul de față seama cât de hotărât sunt în acest demers al lor. Putință probabil care există. Vor juca cu campioana de la Cara Severin, vor juca barajul, cu voința lui Pac. Da, cum știți, eu nu cred că sportul din fotbalul din vest la nivelul Ligii a 4-a sau cel din Oltenie este mult mai dezvoltat ca la noi. Probabil că au o dorință mai mare și au avut o dorință mai mare de a merge ligile superioare. Dacă ne gândim, s-a jucat un baraj cu echipă de la Timișoara în urmă cu ceva vreme, care într-adevăr avea niște investiții foarte mari făcute și niște jucători buni. Acum 2 ani cu Ripensia lui Penu și anul trecut Petrila cu Ghiroda. Da, deci niște echipe din niște zone bine. Ripensia, care este o echipă acum bună la nivelul ligii a doua. Da, da. Și apropo de Liga a doua, că tot sărim de la una la alta, uite, Șirineasa, care a jucat la Petroșani, a promovat singura echipă din România neînvinsă. Există un demers de a menține în continuare echipa la Petroșani, depinde și de primărie, nu știu cât cunoști situația. S-a făcut o cerere de către primărie pentru a se acorda stadionul cu titlu gratuit și eu cred că ar fi bine dacă primăria Petroșani ar da curs acestui demers. În rest, echipa costă 40-50 de mii de euro pe lună, pe care va suporta finanțatorul respectiv, care va trece echipa pe Jiu Petroșani. Dacă cumva, acum fac și eu o propunere, că toți suntem la microfon. Și la microfon și nu ne aude nimeni decât toți cei care ne urmăresc. Dacă cei de la Petroșani ar fi decis, eu sunt sigur că ar găsi loc la Lupeni și ar avea stadionul și baza absolut gratuit, fără niciun fel de problemă, pentru că, să știți, la Lupeni există, și sper să nu se supere cei din Petroșani sau de altundeva, dar cred că în momentul de față există o dorință mai mare decât a vedea fotbalul. Eu asta simt, umblu pe stadioane peste tot. La Petrila a existat o emulație anul trecut, în cursul anului trecut. Da, așa este. Însă la Lupeni publicul este cunoscător de fotbal și iubește fotbalul. Și să nu uităm că Lupeniu a avut echipă în divizia B până în urmă cu vreo 6-7 ani de zile.
publicul a fost obișnuit cu în 2010, fotbal, da, la un anumit nivel și eu nu știu dacă investitorul crede că nu se poate desfășura foarte bine la Petroșani, cred că își găsește locul și pe această bază pe care suntem noi și care se vede poate să găzduiască totuși, cred, meciuri și la nivelul Ligii a doua, la ceea ce cu anumite îmbunătățiri, da. La ceea ce se întâmplă în momentul de față în Liga. Îmbunătățiri trebuie și la stadionul Jiu și peste tot, asta nu e o... Bine, nu-i baza vorba de la Jiu este altceva. Da, pentru că... sigur, evident, e la un alt nivel. Dar să sperăm că această echipă, că fotbalul de divizia B va continua și la nivelul Văii Jiului, chiar și sub această formă, pentru că la urmă urmei nu contează de unde vii, important e unde joci și faptul că îți fii spectator. Am văzut la Petroșani 1000-2000 de spectatori la meciurile unei echipe, de fapt, oaspete. Dorința omului de a vedea fotbal, da, să știți. Și de a și ieși în aer liber. Pentru că la televizor vedem fotbal mai bun, mai puțin bun, dar vedeți, omul ar dori într-o sâmbătă dimineața, nu știu, într-o duminică, într-o vineri după amiaza, când se joacă, să mai aibă și altceva de făcut decât cotidianul vieții. Da. Iar aici, la Lupeni, noi intrăm în minutul 39 al partidei. Este în continuare, cât timp am stat de vorbă cu Cristian Răzmeriță, suporter al fotbalului din Valea Jiului, lupenean și din Valea Jiului. Și apropo, ai mai văzut meciuri live la București? Rapid, Steaua acela, nu? Liga 4. Mă duc în mod constant la meciuri, nu știu, am văzut și din partea asta finală a campionatului, Steaua Viitor, un meci bun, Steaua CFR, un meci bun. Am văzut pe Steaua cu Lazio, când Steaua a câștigat cu 1-0. La Ploiești, marți, România final. Apropo, și de națională, am bătut Chile 3-2, pe o tribună așa sătească, interesant, acolo la Graz, cu 1000 de români în tribune. Nu s-a comparat cu meciul de acum vreo 2 ani de zile în care am bătut Chile înainte? Anul trecut. Anul trecut. A fost, în care a fost 3-2 un meci chiar frumos, un meci frumos de tot. Nu s-a comparat, sigur, da? În fine, jucăm cu Finlanda acum. Cum vezi viitorul? Cum vezi acest lot al echipei naționale, practic construit în jurul a 2-3 nume vechi, gen Tătărușanu, Pintili, cât s-au mai rămas pe acolo? Știi ce se întâmplă? Cred că dacă vorbim de echipa națională, în primul rând trebuie să discutăm de ceea ce s-a întâmplat la națională, la federație, nu la națională, la federația de fotbal. Acum acolo s-au liniștit apele. S-a dorit să continue pe un anumit drum, eu nu-l comentez, s-au liniștit exact cum a spus. Au cei de acolo 4 ani de zile timp să reconstruiască echipa națională, pentru că ăsta este rolul federației până la urmă, și sportul feminin, și sportul de masă, și la nivel de juniori. Dar obiectivul lor principal este să... Europa, campionatul european. Undeva, sigur. Mă bucur că a venit un selecționer român până la urmă, Contra, care este un băiat tânăr, de perspectivă, vede altfel decât Daum, fără niciun fel de discuții, și eu cred că are o șansă, au și obținut niște rezultate bune. Incredibil! Ce fază frumoasă au creat cei de la Călan! N-am înțeles ce a vrut să facă băiatul ăla, s-a oprit la un metru de linia porții. Pentru asta m-am și oprit. Da, formidabil. Dacă era gol, ce gol era. Da, era un gol frumos. De la frumoasă. Jumatea terenului, da. Au obținut niște rezultate bune cei de la echipa națională. Eu cred că sunt pe un drum mai bun decât ceea ce s-a întâmplat în anii trecuți. Asta este speranța mea și a tuturor românilor până la urmă, pentru că indiferent cu ce echipe de club țirem, selecționată e selecționată, fără discuții. Sigur că da. Păi, în primul rând, cred că da, a prins în direct. Am prins. Din nou un gol. Este 3-0, așa cum anticipam. Lupeniu nu are probleme în acest meci. În minutul 41 înscrie cred că Harangozo, da, golgeterul Harangozo, 27 de goluri marcate în acest campionat. Andrei Harangozo, unul din vulpoi, ca să zic așa, deși are sub 30 de ani, unul din jucătorii care au menținut această echipă în jurul lui, împreună cu Ciocârlan, cu Ciorâia, cu Rere Moldovan și ce mai știm noi din vechea gardă care a început la acest nivel în urmă cu câțiva ani. Să notez și eu acest gol. Este deci din minutul 41 3-0. Andrei Harangozu la o fază care nu anunța mare lucru, dar apărătorii Călanului au ezitat, probabil au crezut că Harangozu nu va reuși mare lucru și cred că echipa Hercules Lupeni va intra la pauză cu un confortabil 3-0. Chiar și la acest scor,
Dan Voicuș biciuiește echipa, era cât pe acest asistent la 4-0, dar pasa lui Păsărică nu a ajuns la RR Moldovan. În corzi a fundat și de la Călan, cred că sunt groghi după acela. Au jucat bine de la 1-0 încolo, dar după primirea golului 2, practic echipa Călanului n-a mai contat. Un fault acum dictat de Daniel Roman, vă spuneam, toată brigada de arbitri de la Deva. Aproximativ 200 de spectatori astăzi la meci. Încearcă din nou cei de la Călan o lansare, dar cu siguranță portarul Nițu va fi acolo și rămâne. Ca o concluzie acestei prime reprize, domnul Cristian Răzvărița. Cel puțin în a doua parte a reprizei, supremația lui Penuri a devenit din ce în ce mai clară, s-au și înscris cele două goluri. Rezultatul este normal. Este, da, normal. Dar era și el, era un gol frumos dacă marca Călanu. Mi-ar fi și plăcut, uite, spun acum o treabă, mi-ar fi plăcut să se dea și acel gol. Pentru că merita băiatul ăla, pentru efortul făcut. Pe care l-a făcut. O încheiere de sezon frumoasă pentru cei de la Lupeni. Nici cei de la Călanu s-au făcut de rușine în acest sezon. Sper că la anul Lupeni să poată din nou să evolueze cel puțin la acest nivel a Ligii a patra, să se formeze o echipă din băieți de aici, din zonă, care să obțină și niște rezultate. Da, ne apropiem de finalul primei părți. Ultimele momente ale primei părți, în continuare 3-0 conduc gazdele. După un joc lejer, dominat în mare parte a acestei prime părți de joc. Probabil că, fiind și căldura mare, ambele echipe așteaptă pauză. Nu știu dacă arbitru Roman va prelungi, cred că nici nu se impune. Stoicoiu, Andrei Harangozo, Ciocârlan, Șerban, Harangozo din nou. Caută culoare de șut și este gol! Este 4-0 din apropiere, RR Moldovan, spre decepția antrenorului Fulea. Este 4-0. Din minutul 44 al partidei. Se va relua de la centru, să vedem cât va mai lăsa arbitrul. Da, eram sigur, așadar la pauză, 4-0 Hercules, Lupeni, Victoria, Călan. Start în repriza a doua a partidei de aici, de la Lupeni, dintre Hercules și Victoria Călan, meci care se rea de la scorul de 4-0 în favoarea echipei gazdă. Acum cu cei de la Lupeni încercând să construiască o nouă fază de atac. Nu au făcut nicio schimbare, de fapt nici nu era cazul, se reamintesc doar autorii celor patru goluri. A marcat Păsărică minutul 2, apoi Stoicoiu minutul 29, Andrei Harangozo în minutul 41 și RR Moldovan în minutul 44. Deci, un ultim sfert de oră excelent al formației de la Lupeni, care a punctat la aproape la fiecare fază de atac. Am mai avut și oaspeții în minutul 42, o fază frumoasă, atunci când a scăpat singur Todăraș, dar dribbling-urile sale s-au oprit undeva în zona liniei porții. Lovitură de colț. Luptă acolo, ce luptă a lui Păsărică. Lupenul putea să facă 5-0, este cap și pe lângă poartă RR Moldovan în minutul 47, Hercules, Lupeni, Victoria, Călan, 4-0.
Degeaba, că nu-i gol. Și scapă. Scapă cei de la Călan. În minutul 57 al partidei și punctează Ciprian Roșca dintr-o acțiune personală, un gol frumos meritat după felul cum a decurs această fază. Așadar, Hercules Victoria Călan 4-1. Și este gol în minutul 60. Filip, lovitură liberă de la 16 metri, 5-1. A fost un hands acolo, s-a dictat lovitură liberă și iată din minutul 60, Filip punctează Hercules Lupen Victoria Călan 5-1. Și este evident gol în minutul 68 al partidei. A fost o combinație Filip Harangozo finalizată de golgeterul Lupenului la scorul de 7-1 în minutul 68. Ce centrare, ce gol! Filip, care a reușit câteva dribling-uri reușite mai înainte, reușește acum din nou să puncteze 74 al partidei. Și scorul devine Hercules Victoria Călan 8-1. Da, o fază frumoasă. Reușită în minutul 80 de Lupenen, Filip punctează și reușește hat-trick-ul astăzi pentru 9-1 în acest moment. Da, asistăm acum la o schimbare istorică. A ieșit Șimo în minutul 86, care a luat o căruță de goluri nouă și a intrat în locul său veteranul Iosif Tot, cum îi spun cei de aici, bunicuțul din poarta Călanului. Să vedem dacă în aceste 4 minute Iosif Tot nu va încasa vreun gol. A intrat și Tudorica în minutul 63 în locul lui Păsărică la Hercules Lupen, deci câte o schimbare de fiecare formație. Stoicoiu acum, lupenenii nu s-au oprit deloc, Andrei Harangozo, autorul a două goluri astăzi, înseamnă să și repet marcatorii, pentru că oricum ne apropiem de final. A deschis scorul Păsărică în minutul 2, Stoicoiu în minutul 29 a dus la 2-0, 3-0 Harangozo și 4-0 Rere Moldovan în minutele 41 și 44 a fost scorul pauzei, după care alte 5 goluri în repriza a doua, în minutul 60 Filip, 68, 7-1 Andrei Harangozo, 74 din nou Filip, 89-1 Filip. Așadar, Filip Marian, autorul a 4 goluri, a 3 goluri astea, autorul hat-trick, și găsim acest final de meci cu aceeași Hercules Lupen în atac. Să vedem ce centrare va urma acum. Șutează Harangozo, scoate din apropiere, bine Corobea. Șut și este 10-1. Stoicoiu a marcat în minutul 88 al partidei. Cred că cei de la Lupen și-au propus să înscrie 10 goluri. Foarte mult, dacă aș face un sondaj în tribună, nu știu dacă cineva știe exact scorul. Văd că arbitrul a și florat finalul. Hai să punem atunci minutul 90. Un meci cu multe incidente în tur la Călan, însă un meci de fotbal aici la Lupeni. Așadar, vine vacanța, Hercules se încheie în fanfar, locul 5 și
La revedere, la toamnă!